Dacă mereu se întâmplă să atragi oameni greșiți în viața ta care îți fac rău și nu înțelegi de ce se întâmplă asta, o să spun eu imediat. Asta dacă îmi dai un follow. În primul rând, noi tindem să atragem ceea ce ne este familiar, nu neapărat sănătos, ci familiar. Așa că dacă tu ai crescut în haos, înconjurat de drame și oameni toxici, înseamnă că în acest mediu ești tu confortabil, deci asta vei continua să atragi. Deci când apare cineva în viața ta care îți oferă liniște și pace, este foarte probabil să nu te simți chiar în largul tău lângă această persoană, pentru că nu te simți ca acasă, nu ești obișnuit cu acest tipar de oameni, despre asta este vorba, despre obișnuință. A doua cauză, ignori red flag-urile. De ce spun chestia asta? Tu, în loc să vezi ce se află cu adevărat în fața ta, iei în calcul potențialul acelei persoane, ceea ce e complet greșit. Știu că mulți avem această nevoie sau această plăcere de a repara anumiți oameni, doar că noi nu avem rolul salvatorului. Asta nu este treaba noastră, este treaba psihologului. Adică în loc să ne canalizăm energia pe noi și pe evoluția noastră, ne o consumăm tratând un om? Nu, asta este treaba psihologului, repet. Dacă mai știți și alte cauze, scrieți-mi-le în comentarii și nu uitați de follow.